ăștia de autobuz, domnii controlori. Și sunt în spatele nostru, în autobuz. Și se vede care-i treaba, care-i șmecheria. Dacă e să vă dau înapoi biletul. Vedeți care-i controlorii. Ăla, unul dintre ei știu că stă în Păneți, comuna Păneți, dar poate, dar bine, dar poate că sunt și în centru. Poate domna aia blondă, aveți grijă. Care e? Da. Aici e necază, vedeți? Uite cum se uită la mine. Cum țin bilet. Că știi că am mai... Păi eu mă duc până în centru. Da. După aia iau numărul 4. Sau 12. Așa, numai că dacă ai înțelegere cu nimeni, atunci n-ai ce să faci. Nu, că dacă n-ai... Nu, că știți care e necazul. Eu dacă dau 2 lei, eu nu mai dau înapoi biletul. Nu, dau 1 leu, vă dau biletul, dar îmi dați înapoi 1 leu. Rămâneți cu 1 leu. Așa da. Nu, eu așa calculez. Da, ca să fie bine și pentru mine și pentru dumneavoastră. Acum e greu pentru fiecare. Stați liniștiți. Nu. Nu, eu când cumpăr și dau 2 lei, nu dau înapoi biletul. La niciunul. Dar nu e vorba de aia. Eu mai pot să mă înțeleg pe parcurs, mă înțelegeți, cu șoferul respectiv, dacă mă pot înțelege. Acum mi-ai luat suma de 2 lei, dar acum să-ți dau și biletul. Așa nu pot. Nu, dar zic, eu doar explic. Înțelegeți? Care e gândirea mea? Acum, cine nu-i de acord, e